S-au copt roșiile în grădina părinților mei și sunt mult prea multe pentru a le mânca în stare proaspătă, așa că astăzi vreau să vă arăt cum putem conserva roșiile pentru iarnă, astfel încât să ne bucurăm de ele pe tot parcursul anului. Această rețetă este una foarte simplă și aveți nevoie, bineînțeles, de roșii. Pot fi mai multe sau mai puține după cum aveți, nu contează. Dacă aveți mai multe roșii, faceți mai multe borcane, dacă aveți mai puține, faceți mai puține borcane. Pe lângă roșii veți avea nevoie de puțină sare și opțional niște ierburi aromatice proaspete. Eu am aici oregano proaspăt din curtea mea. Dacă doriți, puteți să puneți doar roșii și sare, nu este nevoie de ierburi aromatice. Pentru început va trebui să opărim roșiile, asta pentru a le putea scoate coaja mult mai ușor. Pe acestea lunguiețe vreau să le păstrez întregi, pentru că sunt foarte frumoase. Iar pe cele rotunde le voi toca sau le voi face sos de roșii. Cu un cuțit voi face o mică crestătură, asta pentru a fi mai ușor să decojez roșiile după ce le-am opărit. Și voi pune fiecare roșie în apă. Le voi opări doar pentru câteva minute, cât să pot îndepărta cu ușurință coaja. Voi lăsa roșiile în apa clocotită pentru 2-3 minute. Când coaja se poate îndepărta cu ușurință, putem să scoatem roșiile și le lăsăm să se răcească puțin, cât timp ne ocupăm și de celelalte. Odată opărite roșiile, le voi îndepărta coaja și la nevoie mai ajut de un cuțit pentru a scăpa de părțile nedorite. După cum puteți observa, se decojesc foarte ușor și nu pierdem deloc din pulpa roșii. În continuare, va trebui să tai roșiile rotunde în cuburi. Am scos cotorul, iar dacă doriți, puteți îndepărta și semințele. Pe mine nu mă deranjează, așa că le voi păstra. În borcanele mari voi pune roșiile întregi și le voi lăsa cu tot cu cotor pentru a-și păstra mai bine forma. Și voi pune cât de multe roșii în cap un borcan. Opțional, puteți adăuga în fiecare borcan câte o crenguță de oregano sau la fel de bine de busuioc. În continuare, voi umple borcanele mici cu roșiile tocate și voi lua și roșii și zeamă. Restul de roșii tocate le voi pasa foarte bine pentru că va trebui să le punem peste roșiile întregi. Voi pune sucul de roșii peste roșiile întregi. Dacă doriți, puteți trece acest suc prin sită pentru a scăpa de semințe. Scuturați foarte bine borcanele pentru a nu rămâne goluri de aer. La final voi pune în fiecare borcan puțină sare, cam un vârf de linguriță. Dacă doriți, puteți omite sarea cu totul. Vom pune în continuare capacele și le strângem foarte bine. Apoi scuturăm și borcanul pentru ca sarea să ajungă peste tot. Vă rog să țineți cont că atât borcanele cât și capacele sunt spălate și sterilizate. După ce le-am strâns bine, nu-mi rămâne decât să le fierb la bain-marie. Pentru a fierbe roșiile la bain-marie, am luat cea mai mare oală pe care am avut-o în casă. Dacă vă interesează, are aproximativ 23 de litri. La baza ei am pus un prosop și toate borcanele cu roșii, iar acum voi pune apă cât să acopăr borcanele mici. Pentru că roșiile sunt crude, voi fierbe borcanele pentru o oră din momentul în care apa a început să fiarbă. Focul va fi la mediu spre mic. După o oră de fiert, voi lăsa borcanele să se răcească în această apă pentru a se răci ușor, iar a doua zi le pot pune în pivniță sau în cămară, după cum are fiecare. Dragii mei, am făcut astăzi împreună două tipuri de roșii în bulion. Roșii întregi în bulion și roșii tocate. Roșiile întregi arată foarte bine și sunt și foarte gustoase.
la fel și cele tocate, care sunt mult mai simplu de preparat. La această rețetă este foarte important să aveți capace noi și neapărat care să se închidă etanși. În felul acesta, roșiile vor rezista peste iarnă fără probleme. Dacă nu aveți capace bune, acestea vor prinde aer și roșiile vor fermenta. Sunt convinsă că nu vă doriți asta pentru că este ceva de muncă la această rețetă și ar fi păcat să aruncați totul la gunoi, așa că țineți cont de capace înainte de a vă apuca de rețetă. Ați văzut că rețeta este una foarte simplă, iar dacă aveți multe roșii cu care nu știți ce să mai faceți, neapărat conservați-le în acest fel. Sunt minunate la supe, la ciorbe, le puteți pune în sosurile pentru paste, în sosul de pizza sau la lasagna. Puteți face cu ele orice vă trece prin cap. Sper de suflet ca rețeta să vă fie de folos și spor la conserve!